Iubiți frați și surori, dorim să venim înaintea Domnului prin cântarea de la numărul 58. Cu această cântare dorim să venim înaintea Domnului în începutul închinării noastre din această seară. O cântare de mărire am în inimă mereu, de când l-am găsit pe Domnul la Calvar. El a dat o dihnă sfântă, pace sufletului meu și sunt liber fericit prin al său har. O cântare de mărire am în inimă mereu, de când l-am găsit pe Domnul la Calvar. El a dat o dihnă sfântă, pace sufletului meu și sunt liber fericit prin al său har. Fericită inima mea cântă, plină de nespuse bucurii. Mai frumos nici îngerii nu cântă, ca cei din valea îngerii. Cât de mult dorea să aflu drumul cel adevărat, cineva să-mi ia păcatul dureros. Am aflat că El o sfântă la Golgota a purtat și-am venit atunci la cruce bucuros. Fericită inima mea cântă, plină de nespuse bucurii. Mai frumos nici îngerii nu cântă, ca cei din valea îngerii. Câtă frică și întuneric pe cărarea mea erau, când un am rătăcitor fără Iisus. Am adus la El povara și de-atunci în viața mea bucuria și lumina au pătruns. Fericită inima mea cântă, plină de nespuse bucurii. Mai frumos nici îngerii nu cântă, ca cei din valea îngerii. Merg spre casa unde veșnic fericirea voi gusta, spre eternul strălucitul meu palat. Față-n față în mărire pe Iisus îl voi vedea și cu sfinții voi da slavă neîncetat. Fericită inima mea cântă, plină de nespuse bucurii. Mai frumos nici îngerii nu cântă, ca cei din valea îngerii. Tatăl nostru din ceruri, ne închinăm cu umilință înaintea Ta și binecuvântăm numele Tău, pentru că din veșnicie în veșnicie Tu ești Dumnezeu. Tu ai toată puterea în ceruri și pe pământ și înaintea Ta se pleacă orice făptură. Doamne, glorificat să fie numele Tău. Amin. Ne plecăm și noi înaintea Ta în numele și în meritele Domnului Hristos și Te rugăm să primești închinarea noastră. Amin. Și ca de fiecare dată cerem, Doamne, în numele Lui, să binecuvintezi adunarea noastră cu prezența Ta. Am vrea și de data aceasta să iei locul de cinste în mijlocul adunării copiilor Tăi și timpul pe care îl petrecem împreună în casa Ta să fie un timp binecuvântat pentru fiecare suflet care a venit aici. Doamne, Te rugăm să sfințești gândurile și inimile noastre, să curățești sufletele noastre de orice întinăciune a păcatului, pentru ca închinarea pe care ți-o aducem să fie bine primită înaintea Ta.
Am vrea ca fiecare cântare de laudă, fiecare rugăciune să te înalțe pe tine ca Domn și Dumnezeu, iar pe noi să ne pregătească pentru întâlnirea cu tine. Doamne, te rugăm să binecuvintezi cuvântul Tău și să-l faci viu pentru fiecare inimă. Și, Doamne, fă din fiecare inimă un pământ bun care să aducă rodul pe care îl aștepți de la noi. Te rugăm de asemenea, Doamne, să te înduri de aceia care și-ar fi dorit să fie la închinare și nu pot din diferite motive. Cunoști motivele fiecăruia, Doamne. Te rugăm să iei aminte la rugăciunea copiilor Tăi, oriunde ar fi aceștia când strigă către Tine. În mod deosebit ne rugăm pentru cei ce sunt bolnavi. Doamne, lasă vindecarea Ta să fie peste fiecare dintre aceia care și-au pus nădejdea în Tine. Știm că dincolo de orice intervenție omenească, intervenția Ta este puternică și Tu poți să dai vindecare. De aceea ne supunem înaintea voinței Tale și mulțumim că vei face lucruri minunate în viețile noastre. Te rugăm, Părinte Ceresc, să continui să binecuvintezi poporul Tău, ca să putem avea o bună mărturie în lumea aceasta și să ne ajuți ca, binecuvântați de Tine, să putem să fim o binecuvântare pentru cei din jurul nostru. Amin. Amin. Vă invit să ocupați locurile dumneavoastră. Venim înaintea Domnului și prin cântarea de la numărul 9. N-ai asemănare nici în cer, nici pe pământ, nici în măreție, nici în fapte și cuvânt. Cântarea de la numărul 9. Cine altul decât Iisus poate fericirea da? Bun, milos și scump e Iisus, El pe veci e partea mea. 155.
Voi cânta și eu cu sfinții, slavă, slavă, neîncetat. După versetul acesta de cântare, corul va lăuda pe Domnul.
Frați și surori, pentru timpul nostru de rugăciune din această seară, vă rog să deschideți Cuvântul lui Dumnezeu în Cartea Psalmilor, la Psalmul cu numărul 25. Psalmul cu numărul 25. Cinstim apropierea de Cuvântul lui Dumnezeu, ridicându-ne. Vom citi versetele 4, 5 și 6. Psalmistul spune așa: Arată-mi, Doamne, căile Tale și învață-mă cărările Tale. Povățuiește-mă în adevărul Tău și învață-mă, căci Tu ești Dumnezeul mântuirii mele. Tu cunoști, Tu ești totdeauna nădejdea mea. Adu-ți aminte, Doamne, de îndurarea și bunătatea Ta, căci sunt veșnice. Amin. Amin. Dorințele acestea ale psalmistului pot constitui oricând motive de rugăciune pentru orice om credincios, pentru orice om care îl caută pe Dumnezeu și vrea să îl cunoască pe Dumnezeu. Cât suntem aici pe pământ, ne străduim zi de zi să mergem pe calea lui Dumnezeu. Și cu cât înaintăm pe ea, cu atât ne dăm seama că avem nevoie să fim călăuziți de El. Cu cât parcurgem mai mult din calea asta, cu atât mai mult avem nevoie să fim învățați de El. Cum să umblăm și care sunt lucrurile pe care trebuie să le împlinim umblând pe calea lui Dumnezeu. În seara asta, în mod deosebit, însă, aș vrea să stăm înaintea lui Dumnezeu și să-L rugăm pe Dumnezeu în vremurile pe care le traversăm. El să fie înaintea noastră și să ne povățuiască. Trăim vremuri destul de ciudate. Din toate părțile ne inundă fel de informații. Unele sunt adevărate, altele sunt false. Unele sunt făcute să ne ridice, altele să ne doboare. Unele sunt făcute să ne facă bine, altele să ne facă rău. În mijlocul acestui tumult de informații, cred că rugăciunea copilului lui Dumnezeu trebuie să semene mult de tot cu rugăciunea psalmistului din versetul 5. Povățuiește-mă în adevărul Tău și învață-mă, căci Tu ești Dumnezeul mântuirii mele. Aici, dincolo de dorința psalmistului de a fi învățat de Dumnezeu, de a fi povățuit, călăuzit de Dumnezeu, mai observ ceva. El se bazează pe Dumnezeu pentru că are o relație personală cu Dumnezeu. Psalmistul spune: Tu ești Dumnezeul mântuirii mele. Frați și surori, în vremuri ca astea, Dumnezeul mântuirii noastre ne poate călăuzi, ne poate povățui, ne poate arăta cum să trăim în adevăr și cum să trăim pentru slava Lui. Haideți să-i spunem că avem nevoie de ajutorul și călăuzirea Lui și haideți să-i spunem lui Dumnezeu că vrem să trăim povățuiți de El. Ne vom ruga în mod alternativ, un frate, o soră, începem de aici din față și continuăm spre partea din spate a sălii. Amin. Amin. Da, Doamne, îți mulțumesc.
Doamne, te rog să-i cercetezi. Și să nu-i lași, Doamne, pace fără nu să mă întoarce la tine. Ai milă, Doamne, și de vecinii mei de care mă rog și vorbesc de cuvântul Tău. Doamne, te rog să le dai înțelepciune și pricepere să mă întoarce la tine. Binecuvintează pe toți aceia care au auzit cuvântul Tău. Fă să se predea ție și în brațele Tale. Binecuvintează și păstorii noștri care ne păstorești. Binecuvintează biserica întreagă. Ajută-ne, Doamne, ca cu toții să ne putem pregăti pentru ziua și întâlnirea cu Tine. Amin. Amin. Doamne, ne-a ajutat picioarele pe calea nouă și fie deschise de Domnul. Care sunt drepte. Ajută-ne să trăim ca și oameni credincioși și înțelepți. În vremurile acestea privim mai mult spre Tine și binecuvântând numele Tău în veci. Amin. Amin. Doamne Tată, îți mulțumim că ești Domnul și Mântuitorul nostru. Toarnă din Duhul Tău peste biserica noastră și povățuiește-ne prin cuvântul Tău în fiecare zi. Ajută-ne, Doamne, să facem voia Ta și Te rog să binecuvintezi pe toți cei care se ostenesc în lucrarea Ta. Te rog să binecuvintezi și pe cei bolnavi. Doamne, întinde mâna Ta vindecătoare, Doamne. Atinge-ne pe fiecare, Doamne, și rămâi tăria noastră. Duhul Tău să lucreze, Doamne, mântuire și la acele suflete care încă nu Te cunosc. Și voia Ta și bunătatea și îndurarea Ta să fie să rămână cu noi de acum și până în veci. Amin. Amin. Cuvântat să fie numele Tău, Tată Ceresc. Mulțumim că ești Dumnezeul care ne-ai chemat și ne-ai iertat. Mulțumim pentru credința ce ne-ai dat. Ajută-ne, Doamne, să urmăm calea Ta așa cum Tu voiești. Mă rog Ție, Tată Ceresc, pentru toți frații și surorile care sunt prezenți la casa Ta. Ajută-ne, Doamne, să Te iubim mai mult, să căutăm mai mult voia Ta. Mă rog și pentru frații păstori care se ostenesc în lucrare. Ajută, Doamne, lucrarea Ta să poată ajunge până la marginile pământului. Doamne, ai milă de toți care n-au mântuirea, cheamă-i la pocăință, să se înscrie la cursul de catecheză. Ajută, Doamne, și în aceste vremuri cu o trezire spirituală și numele Tău să fie slăvit și glorificat în veci. Tată, Fiu și Duh Sfânt. Amin. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, mulțumim că Te-ai îndurat de noi, ne-ai mântuit și ne-ai arătat căile Tale. Povățuiește-ne în adevărul Tău și ajută-ne să-ți facem voia Ta în fiecare zi. Amin. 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 Vă rog să ocupați locurile. Cântarea de la numărul 57. E o minune când soarele apune minune din infinit, dar mai mare e minunea din inimă, e minunea că El m-a iubit. Io
Nu știu unde te afli pe cărare, dacă verzi cer senin sau nori cărunți. Oriunde ai fi în a ta alergare, alege ce ai decis, să nu renunți. N-am să renunț nici dacă încercarea e lungă, grea, istovitoare chiar. Cred că aprecierea și mustrarea vin împreună din același har. N-am să renunț nici când sunt istovit și lutul strigă și nu am putere. Cred că puterea celui hăruit alungă moartea sau dă înviere. N-am să renunț nici dacă toți în cor îmi spun că nu mai e nicio speranță. Cred că toiagul bunului păstor mă duce zilnic înspre siguranță. Așa am făcut atunci la început, așa am făcut la greu în bucurie, așa cred că e biblic și acum, așa îți recomand cu drag și ție. Stai lângă Domnul, El e al tău păstor, cere putere pe Satan să înfrunți. Alege pe Hristos ca viitor. Alege și mărturisește. Nu renunți. Amin. Sunt un pribeag fără de țară, rătăcitor prin lung pustiu, dar am în ceruri o comoară și țara mea e-n veșnicii. Mă-ndrept spre cer să-L văd pe Domnul, să nu mai fiu un peregrin, căci după ce-am să trec Iordanul, se va sfârși al meu suspin. Voi lepăda a mea povară, eliberat de crucea grea. Nădejdea mea nu o să moară, căci voi intra în odihna sa. Mă-ndrept spre cer să-L văd pe Domnul, să nu mai fiu un peregrin, căci după ce-am să trec Iordanul, se va sfârși al meu suspin. Tu vezi ce grea e înaintarea, mă lupt să biruiesc mereu. Un dor nespus mă cheamă acasă, e dorul după Dumnezeu. Mă-ndrept spre cer să-L văd pe Domnul,
voi parcurge calea toată și voi ajunge al meu sfârșit. Primit voi fi cu bucurie acasă când voi fi sosit. Mă îndrept spre cer să-L văd pe Domnul, să nu mai fiu un peregrin, căci după ce-am să trec Iordanul, se va sfârși al meu suspin. Mă îndrept spre cer să-L văd pe Domnul, să nu mai fiu un peregrin, căci după ce-am să trec Iordanul, se va sfârși al meu suspin. Amin. Binecuvântat să fie Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt în veci de veci. Amin. Și în seara aceasta, frați și surori, dragi prieteni și musafiri ai casei lui Dumnezeu, vă salutăm pe toți cei ce sunteți înaintea Domnului la închinare sfântă cu poporul lui Dumnezeu și suntem recunoscători Domnului pentru harul pe care ni-l dă ca încă o dată să ne întâlnim în locul acesta, să ne bucurăm de cuvântul sfânt și să-i aducem jertfa inimilor noastre aceluia care este Dumnezeul nostru. Pe toți și toate, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Vă reamintim faptul că în locul acesta suntem înaintea Domnului duminica dimineața în cele două servicii divine, primul de la ora 9, al doilea de la ora 11 fără un sfert. De asemenea, după masa de la orele 18 și prin ajutorul lui Dumnezeu, începând de vinerea viitoare, odată cu schimbarea orei care se va întâmpla în noaptea de sâmbătă spre duminică, întâlnirea noastră de vineri seara va fi de la orele 18, ora 6. Prin ajutorul Domnului, mâine va fi întâlnirea tineretului de la 6:30. Ne rugăm ca Domnul să-i binecuvinteze pe tineri și toată învățătura pe care sunt gata să o primească din cuvânt să fie folositoare sufletelor lor. Continuăm să ne rugăm lui Dumnezeu pentru acele suflete, pentru acei prieteni care au ascultat cuvântul sfânt al lui Dumnezeu și în viața cărora ne rugăm ca Harul Mântuitor să-și facă simțită prezența. Dacă Dumnezeu ne păstrează cu viață și cu sănătate, începând din prima duminică a lunii noiembrie, respectiv 1 noiembrie, dorim să începem un curs de catecheză împreună cu aceia care s-au hotărât și-au decis în inima lor să îl urmeze pe Domnul Iisus Hristos. Continuăm să ne rugăm pentru astfel de suflete, ca Domnul să le dea îndrăzneala și să-i binecuvinteze cu dorința sfântă de a-L urma pe Domnul Iisus Hristos. Avem bucuria în seara aceasta să anunțăm faptul că în familia Bândiu, fratele Sami și sora Cristina, s-a născut micuța Amalia Rebecca. Ne dorim ca Domnul să-i binecuvinteze. În calitate de părinți, împreună cu copiilor, și fie ca îndurarea Domnului să se reverse din plin peste fiecare casă și peste fiecare familie. Amin. Frați și surori, date fiind vremurile acestea grele,
Continuăm să ne rugăm pentru cei bolnavi, continuăm să ne rugăm pentru situația în care țara noastră se găsește și nu uităm să aducem înaintea lui Dumnezeu și orașul unde Dumnezeu a îngăduit să trăim. E adevărat, este proiectată o nouă etapă în ceea ce privește măsurile de distanțare socială, de prevenție față de virusul acesta în județul nostru, în județul Timiș. Deocamdată aceste măsuri nu afectează viața și închinarea bisericii, dar ne rugăm ca Dumnezeu să ne protejeze și să ne păstreze în carul lui de biruință și puterea lui Dumnezeu să fie de partea noastră. Cum am spus, strigați în continuare pentru cei care sunt bolnavi și în vremurile acestea Dumnezeu să dea sănătate, El, medicul suprem, tuturor acelora care au nevoie de ea. Domnul să fie lăudat pentru toate lucrurile, acum și în veci de veci. Amin. Vă invit să ne ridicăm, să cântăm spre slava Domnului. Cântarea de la numărul 261. În timpul acestei cântări îl onorăm pe Domnul cu dărnicia noastră de bunăvoie. Domnul m-a găsit, povara mi-a luat, pace, bucurie în suflet El mi-a dat. Mi-a iertat trecutul și păcatul greu prin sângele vărsat pe cruce în locul meu. Domnul m-a găsit, pace, bucurie în suflet mi-a iertat trecutul și păcatul greu prin sângele vărsat pe cruce în locul meu. Mântuit pe Domnul prea măresc, Vă invit să deschideți cuvântul sfânt al Scripturii la Evanghelia după Matei, capitolul 21, de la versetul 23 la versetul 32. Evanghelia după Matei, capitolul 21, citim de la versetul 23 până la versetul 32. După citirea cuvântului prin fratele Daniel Tiuc, ne rugăm ca Domnul să binecuvinteze dărnicia noastră, să răsplătească fiecărui închinător și de asemenea cerem de la Domnul îndurare peste inimile și mințile noastre ca să putem asculta cuvântul ca venind din partea Domnului. Iisus a dus în templu și pe când învăța norodul, au venit la El preoții cei mai de seamă și bătrânii norodului și i-au zis: cu ce putere faci tu lucrurile acestea și cine ți-a dat puterea aceasta? Drept răspuns, Iisus le-a zis: vă voi pune și eu o întrebare. Dacă îmi veți răspunde la ea, vă voi spune și eu cu ce putere fac aceste lucruri. Botezul lui Ioan, de unde venea? Din cer sau de la oameni? Dar ei vorbeau între ei și ziceau:
Dacă vom răspunde din cer, ne va spune atunci de ce nu l-ați crezut. Dacă vom răspunde de la oameni, ne temem de norod, pentru că toți socotesc pe Ioan drept proroc. Atunci au răspuns lui Iisus, nu știm. Și el la rândul lui le-a zis, nici eu nu vă voi spune cu ce putere fac aceste lucruri. Ce credeți? Un om avea 2 feciori și s-a dus la cel dintâi și a zis, fiule, du-te astăzi de lucrează în via mea. Nu vreau, i-a răspuns el. În urmă i-a apărut rău și s-a dus. S-a dus și la celălalt și a spus tot așa. Și fiul acesta a răspuns, mă duc, Doamne, și nu s-a dus. Care din amândoi a făcut voia tatălui său? Cel dintâi, au răspuns ei, și Iisus le-a zis, adevărat vă spun că vameșii și curvele merg înaintea voastră în împărăția lui Dumnezeu. Fiindcă Ioan a venit la voi umblând în calea neprihănirii și nu l-ați crezut, dar vameșii și curvele l-au crezut. Și măcar că ați văzut lucrul acesta, nu v-ați scăit. În urmă, ca să-l credeți. Amin. Ne rugăm lui Dumnezeu. Tată scump din cer, venim în seara aceasta și vrem să-ți mulțumim pentru că ai îngăduit ca să fim în locul în care se cheamă numele Tău. Îți mulțumim pentru prezența Duhului Tău. Tată scump, suntem vulnerabili, suntem slabi și am venit în locul acesta ca să ne vorbești și te rugăm, vorbește-ne în seara aceasta. Robul pe care l-ai pus să vorbească din cuvântul Tău, umple-l de puterea Duhului Tău cel Sfânt și învață-ne din cuvântul Tău, mustră-ne acolo unde trebuie și ajută-ne ca să rămânem întotdeauna pe calea Ta. Te rugăm să binecuvântezi aceste daruri de bunăvoie și te rugăm să ne ajute să fie folosite spre slava și gloria numelui Tău. Amin. Amin. Iubiți frați și surori, unele din pildele rostite de către Domnul Iisus Hristos sunt mai simple, mai accesibile fiecărui cititor. Altele sunt mai complexe, mai grele, mai problematice de priceput. Aduceți-vă aminte că până și pentru ucenicii Domnului Iisus Hristos, unele pilde erau atât de greu de înțeles, încât îl luau pe Mântuitorul deoparte și îi spuneau, tălcuiește-ne pilda aceasta pentru că n-am priceput-o. Altfel de pilde, cum am spus, erau foarte simple, accesibile ascultătorilor și accesibile nouă, celor care astăzi citim Evanghelia. Încât cei care le ascultau sau cei care citeau pildele Domnului Iisus Hristos foarte lesne le înțelegeau conținutul, esența, adevărul. Și vreau să vă spun, frați și surori, că o astfel de pildă simplă, accesibilă pentru fiecare dintre noi, este și învățătura din seara aceasta. Câteva lucruri legate de context, ca să înțelegem despre ce este vorba. Mântuitorul a sosit pentru ultima dată în Ierusalim. A intrat în cetatea păcii. Toată mulțimea s-a pus în mișcare și spune cuvântul lui Dumnezeu, strigau, Osana! Fiul lui David, binecuvântat este Cel ce vine în numele Domnului, Osana în cerurile preanalte. Știți atât de bine episodul din Duminica Floriilor. Își dădeau hainele jos de pe ei și le așterneau pe pământ, ca Domnul Iisus Hristos să calce pe ele. Fluturau ramuri de finic în cinstea Domnului Iisus Hristos, într-o formă umană de respect.
Numai că Mântuitorul merge în templu. Și în templu comerț, comerțul vremii. Se vindeau porumbei, păsări, tot felul de animale, se schimbau bani. Și pentru Domnul Iisus Hristos, lucrul acesta a fost un sacrilegiu. Casa tatălui meu, spunea Fiul lui Dumnezeu, ați fost în stare să o transformați într-o peșteră de tâlhari, când ea trebuia să fie o casă a rugăciunii, a întâlnirii omului cu Dumnezeu și a lui Dumnezeu cu omul. Și voi ați devalorizat-o, ați purcat-o. În același context vindecă câțiva bolnavi. Fariseii și cărturarii, ca niște oameni care cenzurau totul, priveau la Domnul Iisus Hristos. Li se întărăta Duhul în ei, fierbeau pe din lăuntru. Și s-au dus la el. Și îl întreabă ceea ce noi am citit în seara aceasta. Spune-ne cu ce putere faci ceea ce faci și de unde îți vine puterea aceasta. Întrebarea lor avea două direcții. De unde ai autoritatea să faci ceea ce faci și ce fel de putere este puterea pe care tu o ai? Aproape că spuneau ei, noi n-am mai văzut o asemenea putere cum ai tu. Ca răspuns la provocarea lor, Mântuitorul rostește cele 3 pilde din contextul acesta mai larg. Pilda celor 2 fii, citită de noi, pilda vierilor și pilda fiului de împărat. Toate acestea cu scopul de a răspunde preoților și cărturarilor. Când a rostit a doua pildă, respectiv pilda vierilor, cărturarii și farisei au înțeles că Mântuitorul îi înferiază pe ei. Pune degetul pe rana lor. Și auziți versetul 45 și 46, după ce au auzit pildele lui. Preoții cei mai de seamă și farisei au înțeles că Iisus vorbește despre ei și căutau să-l prindă, dar se temeau de noroade, pentru că ele îl socoteau drept un proroc. Ei n-au venit cu întrebări sincere la Domnul Iisus Hristos, ci să-l prinde cu vorba, să-l acuze pe baza vorbelor lui. Pe ei nu-i interesa de unde vine puterea Domnului Iisus Hristos. Pe ei nu-i interesa ce fel de putere este puterea Domnului Iisus Hristos. Pe ei îi interesa să-i prindă cu vorba. Dragii mei, acesta este contextul în care Domnul Iisus Hristos rostește învățătura pe care noi am citit-o în seara aceasta. Vă aduc aminte însă de un adevăr pe care l-am mai spus și cu alte ocazii, și anume, fiecare pildă are un adevăr central. Dacă îl descoperim, nu ne rătăcim. Dacă nu descoperim înțelesul fiecărei pilde, s-ar putea să bâșbâim. Noi asta poate aș citi multe interpretări ale pildelor, când masa e ceva, sfeșnicul e ceva, unde lemnul din candele este ceva, lumina este ceva. De multe ori însă Mântuitorul n-a făcut specificările acestea, ci sunt mai degrabă venite de la om. Care credeți că este adevărul pe care Domnul Iisus Hristos a vrut să-l transmită aici? Ce a vrut să comunice Mântuitorul? Ceva simplu, cum am spus că este pilda. Este o mare diferență între oameni. Și oamenii se împart în 2 categorii mari. Care sunt acestea? Oameni care se pocăiesc și oameni care nu se pocăiesc. Fiule, tu te delucrează în via mea. Nu vreau. I-a răspuns el. În urmă i-a părut rău și s-a dus. S-a dus la altul
Și l-a trimis și pe el. Și spune, mă duc, Doamne, mă duc. Vorbă, declarație, explozie în favoarea Mântuitorului. Și nu s-a dus. Acum eu vă întreb, spune Domnul Iisus, care a făcut voia Tatălui? Și ei răspund, cel dintâi. Oamenii care își văd nimicnicia și se pocăiesc. E și târziu. Le pare rău în relația cu Domnul Iisus Hristos. Chiar dacă ei au fost împotrivitori, duri, obraznici, răi, împietriți, își văd starea și se pocăiesc. Alții, Doamne, Doamne! Dar niciodată n-au avut în viața lor adevărata pocăință. Pilda celor doi fii și nevoia de pocăință. Dragii mei, este o mare tragedie să nu răspunzi la chemarea lui Dumnezeu. E o mare tragedie. Și ideea pe care Fiul lui Dumnezeu o lansează aici este una de substanță. E mai important să faci decât să spui. E mai important să faci decât să spui. Frați și surori, mă opresc și îmi pun o întrebare mai întâi mie și apoi vă pun dumneavoastră cu libertatea pe care mi-o dă Duhul lui Dumnezeu. Cum de-am ajuns aici? Să zicem mai mult decât să facem. Mesajul meu nu este unul fatalist, nu este dus la extrem, dar printr-o vie cercetare a Duhului Sfânt, frați și surori, Dumnezeu vrea să ne trezească. Vremea trăirii pentru Hristos nu mai este vremea declarațiilor în favoarea Lui. Nu doar a declarațiilor în favoarea Lui, ci este vremea în care Hristos Domnul ne cheamă să facem. Probabil că sunt câteva motive pentru care am ajuns în situația aceasta și am să menționez câteva dintre ele, 3 dintre ele. Cum s-a ajuns de suntem așa de slabi în practică, tari în teorie, învățați, pricepuți, predichem Evanghelia corect și apreciază lucrul acesta în materie de cunoștințe biblice și aceia care ne cunosc. Dar în seara aceasta, începând de aici și până la ultimul rând, să ne întrebăm fiecare dintre noi, trăim în virtutea celor pe care le declarăm și le știm? Nu cumva de multe ori acțiunea noastră creștină se rezumă doar la a zice fără la a face? Tari în teorie și atât de slabi în practică. Care sunt motivele pentru care poate am ajuns la o asemenea stare? Primul motiv pe care vreau să-l explic în fața dumneavoastră. Aplecarea bisericii de astăzi spre o evanghelie a harului ieftin. Aplecarea bisericii, aplecarea credincioșilor spre o evanghelie a harului ieftin. Nu o evanghelie ieftină, ci o evanghelie a harului ieftin. Și am să fac lucrul acesta clar prin afirmația pe care am făcut-o. Apostolul Pavel spunea, dragii mei, că există un anumit apetit, o anumită dorință pentru învățătură în vremurile acestea și anumita învățătură pentru vremurile acestea poate fi așezată în harul ieftin. Există o anumită dorință în care mesajul Evangheliei să nu producă acel scandal despre care vorbea Pavel în epistole.
acea luptă lăuntrică, acea punere în fața păcatului, un har ușor, o grație a lui Dumnezeu ușoară. Și pe de o parte există apetitul acesta din partea bisericilor, a membrilor de astăzi, și mai mult decât atât lucrul acesta se vede cunoscut în lumea vestică, încât după apetitul bisericii s-au pliat, s-au modelat și vestitorii și proclamatorii. Să vii la Domnul așa cum ești, să vii la Domnul că te primește, să vii la Domnul că te iartă, să vii la Domnul că te ajută, să vii la Domnul. E foarte corect și e bine. Numai că la atâta se limitează Evanghelia Domnului Iisus Hristos, dorită și adesea predicată în bisericile noastre, așteptată în Biserica lui Hristos și predicată în Biserica lui Hristos, cerută de poporul lui Dumnezeu și pliindu-se vestitorii cuvântului lui Dumnezeu pe dorința aceasta să fie acea împletire și acea împlinire a dorinței după voia ascultătorilor. Un har ieftin. Și harul acesta ieftin a dat naștere la o generație de oameni care vorbesc. Mă duc să lucrez. Dar nu s-a dus. O generație de oameni care vorbesc. Dar adesea nu o generație de oameni trăitori a Evangheliei. În ultimii ani a existenței Bisericii lui Hristos, la general vorbind, eu nu fac aici personalizări pe anumite biserici. Vreau să observați curentul care e dorit și care e îmbrățișat de cei mai mulți. O Evanghelie care să nu supere. O Evanghelie care să nu vorbească despre păcat, despre condamnarea lui Dumnezeu, să nu ofenseze pe nimeni. V-aș întreba pentru un test scurt pe care îl puteți să-l faceți inimilor dumneavoastră. De câte ori ați auzit predicat o Evanghelie așa cum este și de câte ori ați auzit o Evanghelie care să fie atât de favorabilă omului? S-ar putea ca de mai multe ori să fim auzit ca popor al lui Dumnezeu o Evanghelie care e favorabilă omului. Dragii mei, vreau să o spun în seara aceasta și e de la mine până la ultimul dintre dumneavoastră. Harul nu este ca să te acoperi cu el ca și o haină. Cu siguranță harul înseamnă darul nemeritat al mântuirii. Dar el nu doar că ne acoperă păcatele noastre, ci el ne și curăță, el ne și schimbă, el ne și transformă. E adevărat că harul este nemeritat și noi îl primim ca un dar al lui Dumnezeu. Nu pe baza meritelor noastre suntem mântuiți și prin har. Dar vedeți în ce stare am ajuns adesea când ne întrebăm unii pe alții în dialogul nostru, în comunicarea noastră liberă. Știți cum zicem? Dacă n-ar fi harul lui Dumnezeu, dacă n-ar fi Domnul și ne ascundem sub el și parcă n-am mai vrea să schimbăm ceva niciodată. Niciodată. Harul Domnului e mare, cât infinitul acesta, de la nord până la sud, de la răsărit până la apus. Atât ai de mare harul lui Dumnezeu. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că harul este izvorul nesecat al lui Dumnezeu venit pentru noi, ca să curețe, să spele. Dar, dragii mei, adesea se perpetuează o stare când în spatele harului, a unei grații divine, a unei îngăduințe venite din partea lui Dumnezeu, rămân așa de la lună la lună, de la an la an, de la decadă la decadă. Și Biserica lui Hristos slăbește în fibra ei. Mă duc. Dar nu s-a dus. Și trece un an, și trec 2, și trec 10, și trec 20 și ne tot ascundem
în spatele harului lui Dumnezeu. Și asta nu e tot. Am spus, o asemenea înțelegere dă naștere la o generație care se pricepe foarte bine la teorie, dar care este atât de slabă în fapte. În fapte. Frați și surori, harul e gratuit, dar nu e permis nimănui să interpreteze harul lui Dumnezeu ca un pretext prin care beneficiază la nesfârșit de bunăvoința lui Dumnezeu. Harul lui Dumnezeu, spune Apostolul Pavel, în Tit, are o pedagogie în el atât de puternică încât spune: harul lui Dumnezeu ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești. E capacitatea aceea a harului lui Dumnezeu pentru noi și în noi, care ne dă puterea aceea să nu-l facem ieftin pentru viața noastră. De ce suntem unde suntem? Poate fi o aplecare spre o Evanghelie a harului ieftin. 2. Am ajuns poate în situația aceasta. Mă duc, dar nu s-a dus. Și pentru refuzul de a-L cinsti pe Hristos ca Domn. Refuzul de a-L cinsti pe Hristos ca Domn. Știți ce spune Petru? În 1 Petru 3,15 vă aduc aminte în seara aceasta. Și sfințiți în inimile voastre pe Hristos ca Domn. Sfințiți în inimile voastre pe Hristos ca Domn. Noi spunem așa: Domnul și Mântuitorul nostru. Și mai ales cu accent pe Mântuitorul nostru, pe Salvatorul nostru, pe Cel care ne-a mântuit, pe Cel care ne scapă, pe Cel care ne vindecă. Și observați că parcă tindem să facem din Domnul Iisus Hristos unul care trebuie să acționeze în baza cererilor noastre. Le face Domnul că El și le împlinește în viața noastră, pentru că El a declarat că este un Dumnezeu generos. Și dacă venim cu cererile noastre înaintea lui Dumnezeu, El este gata să le primească. Da, El face, Domnul, toate acestea pentru noi. Pe Cel care ne-a mântuit, pe Cel care ne scapă, pe Cel care ne vindecă. Da, noi tindem să facem din El ca un receptor al tuturor problemelor noastre. Dumnezeu este un fel de sursă la care venim ca să ne rezolvăm problema, să ne acoperim nevoia noastră. Când nevoia noastră cea mai mare, dragii mei, știți care este cea mai mare nevoia noastră? Nevoia fiecărui om este nevoia pocăinței, a asemănării cu Domnul Iisus Hristos. Nevoia de schimbare, nevoia de transformare, nevoia noastră de a practica învățătura pe care o știm. De a trăi învățătura pe care o știm. Auziți-l din nou pe Petru: sfințiți în inimile voastre pe Hristos ca Domn. Ce înseamnă lucrul acesta? Ce înseamnă să-L sfințești pe Hristos ca Domn? Asta nu înseamnă că doar vin înaintea Domnului cu toate problemele mele, ci înaintea acestui Domn îi și supun tot. El e Domn. Și acestui Domn îi cedez tot. Tot. Toată viața mea. Toată energia mea. Nu doar îi cerem pentru noi, ci și cedăm din noi. Știți cântarea pe care adesea o cântăm, în care în multele ei versete arătăm și exprimăm cum îi dăm Domnului tot. Tot. Doamne, viața mea ți-o dau. Cu asta începem. Și ajungem să spunem că și aurul, și argintul, și inima, și sufletul, declarații mari. Mari. Mintea predată Domnului, inima predată Domnului, casa predată Domnului, bunul meu predat Domnului. Pentru că atunci când Hristos e Domn,
El dispune de viața mea. În totalitate. În totalitate. Și o altă cauză pentru care poate suntem aici, unde suntem, poate fi și înțelegerea limitată a ceea ce înseamnă supunerea noastră în fața Domnului. Supunerea noastră în fața Domnului. Adesea, noi nu mărturisim și nu declarăm un concept foarte clar al supunerii noastre față de Domnul. Și nu-l declarăm noi ca oameni și adesea ne facem vinovați de lucrul acesta. Creștinii se împart în două categorii din nou, ca și cei doi fii. Sunt unii care vor să se consacre, să se predea. Și știți că există momente, aș spune, în geografia noastră spirituală în care spunem gata, e 1 ianuarie, încep să citesc Biblia. Gata, s-a anunțat o viață de post, voi fi și eu dintre cei care postesc. Gata, se dă sunetul de trâmbiță ca Biserica lui Hristos să urmeze o anumită viață de credință, un anumit parcurs de credință și eu mă înscriu în această cursă. Gata, mă dedic Domnului. Acum citesc Biblia, acum am promis că postesc. Și vreau să faceți pentru viața dumneavoastră, apropo de lucrul acesta, o mică aritmetică cu sinea dumneavoastră, cu viața dumneavoastră. Frați și surori, cât mai citim Biblia, cât ne mai rugăm, cât mai postim, ne vine un elan de felul acesta adesea și accentul cade pe viața noastră, cade pe noi. Eu. Și ține o vreme elanul acesta și apoi iarăși ne scufundăm. Și se duce corabia în adânc. Și ne oprim din citit și e greu cu postul și consider că e prea mult tot eu să slujesc și gata. Dar îngăduie Domnul din nou valuri peste noi. Și din nou promitem și ne vine din nou elanul și așa e viața noastră, oarecum în niște explozii din acestea prin care vrem să facem ceva pentru Domnul. Dar, dragii mei, vreau să băgați de seamă, este o a doua categorie de credincioși, care, așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu, se predau pe ei înșiși Domnului. Ca și cum ei realizează că puseurile acestea de spiritualitate nu dau mult randament, că e eul și eul e slab. Dar când Hristos ia forma vieții mele și domnește în mine ca Domn, viața mea fiind predată Lui, altfel stau lucrurile. Când faci lucrul acesta, tu nu mai ai control asupra ta, ci totul este controlat de Domnul. Totul este controlat de cuvânt, totul este controlat de Duhul Sfânt. Și astfel de oameni înțeleg atât de bine cuvintele Domnului Iisus Hristos, că-și despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Nu puteți face nimic. Când înțeleg lucrul acesta, astfel de credincioși, spun, Doamne, dacă așa stau lucrurile, toată viața mea o predau în mâinile Tale. Vom încheia seara aceasta, dar să impun câteva întrebări. Și întrebările acestea trebuie să producă un univers de cercetare pentru fiecare dintre noi. Frați și surori, cum folosim pentru viața noastră Harul lui Dumnezeu? Harul lui Dumnezeu, cum îl folosim? La fel spunea Romani 6, dar nu v-a fost dat harul ca să păcătuiți.
Nu ca să păcătuiți, e izvor de har. Ci harul, într-adevăr, curge și vine de la Domnul, dar ca să fii cu băgare de seamă la ceea ce te cheamă și ce îngăduie Dumnezeu. Cum îl cinstim pe Hristos ca Domn? Am spus că pilda e simplă și învățătura e simplă. Cum îl cinstești tu personal, pe Hristos ca Domn? Spune în seara aceasta, în rugăciunea ta de mulțumire, Doamne, te laud că eu pot să te cinstesc ca Domn. Prin asta, prin asta, prin asta, punctual. Cum este supunerea ta față de Domnul. Te întreb în seara aceasta, care din acești fii ești tu? Care din acești feciori ești tu? E cea mai mare tragedie din viața unui om, ca el să fie chemat de Domnul și să nu răspundă la chemarea harului lui Dumnezeu. De altfel, este cea mai mare binecuvântare a vreunui om să răspundă la chemarea lui Dumnezeu și să se pocăiască. Vreau să vă rog în numele Domnului să vă imaginați ceva. Cum ar fi viața noastră? Cum ar fi viața noastră dacă tot ceea ce facem, tot ceea ce spunem, tot ceea ce gândim, punem în scena morții? Cum vei privi ce ai făcut? Cum vei privi ce ai vorbit? Cum vei privi ce ai gândit? În scena morții toate acestea să se deruleze înaintea ochilor tăi. Și să vrei să-i spui Domnului, Doamne, mai du-mă în timp, mai du-mă în trecut. Timpul pierdut atunci să-l folosesc pentru tine. Vorba murdară, spusă la mânie atunci, s-o pot schimba în vorbă de har. Când am fost dur și aspru cu soția mea, cu copiii mei, s-o pot schimba într-o atitudine de dragoste. Când mă puteam pocăi atunci, dar n-am făcut-o, ci m-am împietrit în inima mea și am continuat, dă-mi harul să mă schimb. Să-ți spună Domnul că toate acestea le puteai face în viața ta. Două categorii de oameni. Mă duc să lucrez astăzi și nu s-a dus. Al doilea însă, un refuz, o împietrire, dar și-a dat seama de nevoia lui de pocăință, că batjocorește harul lui Dumnezeu și s-a dus și a îndreptat viața și a îndreptat viitorul. În seara aceasta, frați și surori, știți care e idealul? Idealul e să-i spui Domnului, da, Doamne, mă dedic pentru Tine și să te ții de dedicarea Ta. Idealul, nivelul maximal pe care îl așteaptă Domnul este să-i declari frumos și să trăiești frumos. Așteptarea lui Dumnezeu pentru viața ta este să faci mărturisiri frumoase și să vrei să te ții de ele în fiecare zi, ca Dumnezeu să găsească plăcere în tine. Din toată inima mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și a Lui să fie slava pentru toate și în toate, în veci de veci. Amin. Vă invit să ne ridicăm și cu câțiva frați și surori de la cor să ne rugăm. Mulțumim, Doamne, pentru cuvântul sfânt. Personal aș dori să mă ajut să recunosc autoritatea Ta deplină asupra mea, că Tu ești Tatăl meu și astfel să Te ascult în toate. Dăm puterea aceasta
și învață-ne căile Tale. Amin. Amin. Doamne, te rog frumos, ajută-mă și pe mine ca să nu am o atitudine de necinstire a harului Tău, să-l iau ca și un lucru de apucat, un lucru banal. Ajută-mă, Doamne, să mă înțelepțesc și să-mi dau seama ce ai făcut pentru mine și ce responsabilități am înaintea Ta. Amin. Amin. Mulțumim, Doamne, pentru că și în seara aceasta ai vorbit sufletelor noastre. Mulțumim, Doamne, pentru harul Tău. Mulțumim, Doamne, că atunci când eram noi greșiți, păcătoși, departe de Tine, Tu ne-ai iubit și de pe drumul pierzării ne-ai întors. Ajută-ne, Doamne, ca să Te cinstim. Amin. Să ascultăm cuvântul Tău. Nu să spunem una și să facem alta. Iartă-mă și iartă-ne, Doamne, ori de câte ori n-am fost la înălțimea chemării Tale. Ai milă de noi. Binecuvintează biserica, pe cei Amin. mici, pe cei mari. Sfințește-ne pe toți, Doamne, prin Duhul Sfânt. Îndură-te și de cei dragi ai noștri care nu Te cunosc. Și numele Tău să fie slăvit și binecuvântat în veci de veci. Amin. Amin. Îți mulțumesc, Doamne, că și prin harul Tău suntem copiii Tăi. Îți mulțumim că ești Domnul și Dumnezeul nostru. Călăuzește-ne, Doamne, pe cărarea care duce spre împărăția Ta. Dă-ne înțelepciune ca să putem să rămânem pe calea Ta. Să nu ne abată nici la stânga, nici la dreapta. Ajută-ne, Doamne, să facem voia Ta. Amin. Și vrem ca numele Tău să fie slăvit prin trăirea noastră și voia Ta să se facă, nu voia noastră. Amin. Amin. Și surori. Doamne, mulțumesc pentru harul Tău, mulțumesc Tine pentru adevărul fiecare zi. Ajută-ne să-L apreciem cu adevărat. Amin. Amin. Și mai mult decât atât, te rog, Doamne, să ne ajut să fim oameni ai faptelor, nu doar ai vorbelor. Amin. Amin. Doamne, îți mulțumim că ai revărsat din plin harul Tău peste noi. Îți mulțumim că ne-ai așezat în poporul Tău și aștept să putem pentru Tine și împărăția Ta. Ajută-ne să Te iubim tot mai mult pe Tine, ajută-ne să lucrăm pentru Tine și ajută-ne să fim canale ale harului Tău și spre alții. Amin. Amin. Îți mulțumesc pentru că Tu ne-ai cuprins în planul Tău de mântuire. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu ne-ai sensibilizat pe mine și numai mâna Ta, Doamne, ne-a făcut să ne concretizăm că suntem nepăcătoși. Doamne Iisuse, Te rog, ajută-ne să avem fapte vrednice de pocăința noastră. Amin. Și Tu să ne ajuți și să rămânem în continuare cu Tine. Amin. Amin. Mulțumim, Doamne, pentru că încă mai este har și cei care nu Te cunosc pe Tine, Doamne, încă au posibilitatea să Te cunoască. De aceea, Doamne, Te rugăm să ne faci mărturie în lumea aceasta. Amin. Ajută-ne, Doamne, ca prin trăirea noastră, mulți, Doamne, să întoarcem la Tine. Amin. Amin. Iar aceluia care poate să facă în noi tot ceea ce este plăcut înaintea voii Lui, asta să fie slava, cinstea, mărirea și închinarea prin Hristos Iisus și prin Duhul Sfânt în veci de veci. Amin.